Bye! Bun, salutare tuturor, astăzi să jucăm Score Hero. O să joc câteva nivele pentru că vreau să secundele. Din 2008, haide. E mai enervează, bun. Ce-am dat vară? Vară am spus, bară. Prea tare. Îi dau mai încetul de... Mai încetul, dar nu înțeleg. Bill. Iarăși mai enervează. Bun. Bun, gata, 2 goluri. Am terminat cam repede, black. O să joc 15 minute. Nu mă las. Bun, hai să cărui. Înainte că era cam rău, m-am jucat. Cred că și tot știu. Eu joc jocuri care poate să joacă toți. Asta e mai vechi. Ce mă enervează. Bun. No, de ce? Bun. Nu, cred că nu mai merge sonorul. Ce? Nu mai enervează. Bun. A dat gol. Ia. 200 gol. Așa și pe. Bun. Am jucat level 2. Acum cred că level 3. Vedem. Bun. Nu mai înțeles nimic. Acum nu înțeleg. Prea tare. Nu fi rău. Și pum. Prea tare. Un gol. Top corem. De ce da cu capul? De ce n-a putut să dea așa cu șutul? Bun, hai să ne joc. S-a blocat alea, puteai să mai vezi de deci meci. A făcut gol. 3, 4. Level 4, 4 minute. Un level pe minut. Adică... Prea tare. Acum prea încet. Bun. Ia, poc. A fost cam bine. Să vedem, level 4. Level 5. Merg fit. Bun. Să mergem.
Ia să vedem. Aici. La el. El. Speranțetul. Nu folosesc dolari, nu. Să mă vezi pe mine cu dolari. Nu, de ce ne-a luat-o? Nu. Dolari păstrez. Iarăși. Mă enervează. Dă aici. Dă aici. Dă la el. Dă la el. Dă aici. Și prea încetul. Eu dau așa, dar eu nu dau până în capăt. Nice. Crit. La el. Cam bun portar. Prea încetul. Dar de ce am dat acolo? N-am dat acolo. Se blochează era. După ce am văzut că mai rău microfonul. Iată de videoclip. De ce asta o să fie videoclipul? Dar aici până la level 5. Ce că o să ne închidă. Te rog. Bun, nu uitați să apăsați butonul de like.